Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Vreau să văd care este mesajul Universului în acest moment pentru sufletul tău și avem că este un timp pentru a oferi și apoi să primești. Ți se spune să arăți lumii cine ești tu cu adevărat. Adică dacă tu vei fi sincer cu ceilalți, sincer cu tine, cu siguranță și oamenii din jurul tău se vor comporta la fel. Într-o anumită situație, ți se spune să spui ce gândești, să spui ceea ce este în sufletul tău, pentru că este foarte, foarte important acest aspect. Văd o legătură cu zodia Fecioară și zodia Vărsător. Da? Pot fi niște noutăți aici care apar, poate legate de muncă, legate de starea ta de sănătate. Poate anumite lucruri le ții în interiorul tău și probabil din acest motiv lucrurile nu se liniștesc, da? Sau nu se găsește soluția. Poate din acest motiv nici nu te simți bine pentru că tu ții în tine anumite lucruri. De aici o oarecare provocare, simt o provocare pentru unii dintre voi. Și se spune că tu ești suficient, da? Tu ești perfect așa cum ești. Ești bine așa cum ești tu. Ai ajuns la niște concluzii, văd aici, și e foarte bine că e așa. Hai să vedem tarotul ce zice. Deci este un moment în care tu te arăți lumii așa cum ești tu, așa cum îți place ție. Avem prima carte aici, un rege de cupe, o legătură cu zodii de apă pentru unii dintre voi, Rac, Scorpion, Pești. Văd foarte multă sensibilitate a unei persoane masculine din jurul tău, dar poate să fie și un moment în care ai ajuns la un apogeu din punct de vedere emoțional. E ca și cum spui, nu mai pot în situația asta sau am trecut prin multe, de acum încolo mai nimic nu mă mai afectează. Da? Mai simt energia unei persoane care încearcă să mulțumească pe toată lumea și nu prea iese. Văd aici că, nu știu, o parte feminină, da, care agită destul de mult spiritele, poate să fie o persoană care încearcă să manipuleze sau poate să fie vorba despre o persoană care încearcă să-și mențină poziția. Să vedem în continuare ce spune tarotul. Spânzuratul, din nou această energie de sacrificiu, această energie de schimbare a perspectivei. Da? Este ca un oarecare blocaj aici pe care cineva îl simte. E cineva care trebuie să renunțe la niște bani sau cineva care are de făcut niște sacrificii în legătură cu o relație serioasă. Mai văd aici o legătură cu zodia Taur, dar și un oarecare blocaj pe care cineva îl are în legătură cu studiile, în legătură cu o relație. Poate este cineva care trece printr-o perioadă de schimbări din punct de vedere emoțional, adică se apropie mult mai mult de planul spiritual. Da? Este ceva nou pentru persoana aceasta. 5 de bâte. Poate la o zi mare, la o zi sfântă, aici pot apărea niște discuții în contradictoriu sau e ca și cum cineva încearcă să-și apere convingerile, cineva încearcă să-și apere situația în care se află. Împăratul, o legătură cu zodia Berbec aici văd. Se accentuează foarte mult ideea de autoritate. Poate, nu știu, ai o persoană în jurul tău care este mult prea autoritară, poate să fie vorba despre o persoană care nu este flexibilă, nu este deschisă în fața unor lucruri. Și avem arcana majoră, moartea. Aici, uite, e ca și cum rămâi surprins că șeful își dă demisia sau rămâi surprins de această hotărâre destul de puternică pe care
o persoană din viața ta o va lua. Poate să fie vorba despre partenerul tău, despre șeful, despre o persoană care are autoritate asupra ta, dar aș zice eu aici că simt că e ca și cum te sacrifici pentru ceva, da? Sau ai obosit într-o situație de blocaj. Și în urma unor sfaturi pe care le primești de la o persoană matură, poate este o persoană spirituală, poate și faptul că te uiți acum la mine, deci tot ce ține de planul ăsta spiritual. Aici, sau la o zi sfântă, da? Poate să fie și un moment de conștientizare, da? Cum că sacrificiul e bun, dar până la un punct. Aici văd că e ca și cum e o confruntare foarte mare între spiritualitate și știință, între etică, morală și legi. Da? E ca o tensiune aici care apare, simt eu. Mai putem să discutăm de două persoane importante, două persoane care conduc sau două persoane ușor încăpățânate, dar, repet, văd o energie a unei persoane sufletiste, dulci, iubitoare și energia unei alte persoane care e ca și cum riscă. Persoana asta e pe principiul totul sau nimic. Poate să fie și o persoană ușor orgolioasă. Da? Ca și inițiale aici, avem inițiala T pentru cineva. I, V, C, M. Uite, e ca un fel de relație toxică sau e ca și cum cineva profită de puterea pe care o are. Să vedem. E ca un conflict deschis aici, în unele cazuri, da? Îndrăgostiții. Să știi că aici totuși cineva se simte atras. Da? Și se simte atras poate din punct de vedere erotic. Fie este vorba despre cineva care trebuie să ia o decizie importantă între minte și inimă și nu prea știe ce să facă. Unii dintre voi văd aici că aveți în minte foarte puternic pe cineva. Da? Partenerul vostru, vă gândiți la o persoană, poate e vorba de muncă. E o întrebare aici pe care cineva o are. Și răspunsul e că în urma unor discuții, poate ușor ciudate, da, lucrurile se rezolvă. Hai să vedem și tarotul meu ce zice. În primul rând vreau să văd ce este cu acest 5 de bâte, pentru că el vine cu un moment de tensiune, da, de conflict. Niște piedici care sunt, niște drumuri care sunt blocate, văd aici. Pentru unii este și cu admirație reciprocă. Este o dragoste imposibilă pentru unii sau un blocaj în a exprima acele emoții într-un mod sincer. Poate e vorba de tine sau de persoana asta. Totuși aici eu văd și un blocaj emoțional la cineva. Blocajul emoțional este. Tensiunile astea să știi că țin de faptul că cineva nu e sincer. Da? Nu e sincer. Totuși, repet, dorința, atracție, văd aici, dar dorința, atracție asta să știi că ține de mai mult de persoana care e mai orgolioasă sau persoana care e mai autoritară. Uite, cineva e ca și cum vrea să finalizeze un anumit lucru. Și totul e ca o surpriză. Mi-a ieșit aici un bărbat matur. Poate e vorba și de o astfel de persoană care ia o hotărâre aici, fie la o zi de petrecere, să zic sâmbătă sau vineri, poate să fie și o surpriză pe care o ai aici în legătură cu o persoană din jurul tău. E cineva care are niște probleme, poate financiare, sau este o persoană puțin supărată. Ce e cu îndrăgostiții aici? Ia uite.
O să rămâi surprins că cineva din jurul tău va alege bucuria, va alege iubirea, va alege liniștea. Da? Și uite, e vorba de o schimbare mare pe care cineva o face aici, în casă, în familie. Sau poate este vorba despre o schimbare legată de o instituție publică, de un șef, de ceva important. Hai să vedem oracolul îngerilor, ce spune. Să reconsideri. Sau este cineva care reconsideră aici o situație. Sfatul îngerilor pentru tine este să aștepți și să îți asculți intuiția. Da? Este un răspuns cu nu, momentan. Da? Deci dacă te grăbești acum, posibil răspunsul să fie nu. Pentru că eu văd clar că situația aceasta se poate îmbunătăți. Da? Uite, totuși văd niște oportunități financiare sau niște oportunități care apar și care îți oferă o mai mare încredere în tine. Să vedem îngerii romantici, se zic că e și cu dragostea pe aici, parcă lucrurile sunt amestecate. Aici îngerii zic să iei o pauză, să te deconectezi puțin de lume, de relație, de situație, da? Și ți se cere să faci un efort, da? Dintr-un anumit punct de vedere. Pentru că e cineva care vrea împăcare, e cineva care se întoarce din trecutul tău. E ca și cum cineva se întoarce și spune gata, mă eliberez sau gata, mă dedic doar relației. Aici mai avem următoarele mesaje, că este în regulă pentru tine să iubești. Partea spirituală te poate ajuta mult, zona aceasta energetică. Doar că ți se zice aici să faci pace cu părinții sau cu familia. Unii poate, nu știu, aveți niște tensiuni pe acolo. Hai să vedem și oracolul ce spune. Expresie, deci cumva cineva să știe aici că își va exprima cu toată puterea gândurile, emoțiile. Avem numărul 30 și numărul 19, da? O coroană pe care o primești. Sau poate este vorba despre un șef, despre o persoană importantă. Are legătură poate și cu o femeie pentru unii dintre voi. Să vedem mesaje bonus. Primul mesaj, intrigi între femei, ziua de marți. Ceva ce s-a discutat marți, nu știu. Sau într-o zi de marți. Apoi avem zodia pești cu mesajul vis, sensibil. Este o persoană sensibilă, visătoare. Avem un mesaj pentru tine și anume o veste bună. Înțelepciune, bătrân, deci o persoană înțeleaptă, o persoană sigură pe ea. Brunetă, deci e o persoană brunetă, inițiala Y. Și ultimul mesaj este berbec, inițiativă, idee nouă. E ca și cum aici ceva se finalizează și începe altceva. Într-un mod diferit avem numărul 9. Da? Avem îmi este dor, un suflet pereche, inițiala E cu mesajul emoții, apoi avem în viitor cu mesajul eliberare. Foarte interesant. Deci aici e un moment în care e clar că cumva cineva este trezit la realitate. Ceva vechi se duce, începe altceva. Și este ceva mult mai stabil, mult mai liniștit.
Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final și te invit cu drag pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe Android cât și pe iPhone. De asemenea, aplicația este gratuită, poți să intri și fără cont dacă vrei, ai acolo o citire personalizată în care analizezi relația dintre tine și o anumită persoană și vezi ce gândește, ce simte, ce face omul ăla. Și de asemenea, tot acolo avem o citire de viitor cu noul pachet de tarot. Poți să vezi culoarea norocoasă, numărul norocos, ora norocoasă și citatul motivațional potrivit pentru tine. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final, îți mulțumesc că distribui videoclipurile pentru că acest aspect mă ajută foarte mult. Te îmbrățișez, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.